lumea, așa cum o cunoaștem noi în momentul de față, este condusă de entități care nu sunt la vedere. În acest raport se creionează faptul că în următorii maxim 20 de ani, actuala împărțire a lumii pentru lupta asta de hegemonie se va schimba total. Pe vremea când am fost în Tibet, în capitala Tibetului, la Lhasa, în Palatul Potala al lui Dalai Lama copilul, nu acela care este în India, am avut acolo acces, am putut să văd niște documente pe care mi le-au tradus cei care erau acolo și unde se spunea că lumea viitorului va fi formată numai din 7 state uriașe. Toată povestea a început de la Joe Biden, care, conform relatărilor uneia dintre nepoatele sale, spune că este mort încă din anul 2019 și el ar fi înlocuit cu un actor sau un robot. Elon Musk, într-o declarație care a făcut mare vâlvă, spune că într-un viitor apropiat, undeva după 2035-2040, Statele Unite nu vor mai fi conduse de un om, datorită complexității problemelor pe care le va avea de rezolvat un președinte. Și nu numai Statele Unite, marile state ale lumii, vorbeam despre crearea celor 7 state, vor fi conduse de fapt de adevărați oameni ordinatori, adevărați androizi. Noi ne-am învățat că vin extraterestri, omuriți aceia mici, verzi, Little Green Men. Nu trebuie să ne gândim că aceste ființe pot veni numai de undeva din spațiu care avem noi măsurabil. Pot veni și din universuri paralele, din metavers, din zone pe care mintea noastră nici nu poate să le exploreze, pentru că nu putem cum. Donald Trump ar rupe, dar nu cred că are curajul să descretizeze dosarul OZN. Nu cred, pentru că este simplu să recunoști că au venit unii aici sau că au plecat sau că sunt aici. Convingerea personală este că entități supraumane, care sunt metamorfi, au capacitatea de a lua structura exterioară a unui corp. El fiind, nu știu, cu coadă, cu urechi, nu știu, poate nu au 2 picioare, poate vor fi de tipul insectivor, adică insectiform, scuze. Dar cred că este mult prea complicat. E prea devreme? E prea devreme. Ca să descretizăm lumea, în momentul de față, marile întrebări sunt foarte simple. De unde venim? Ce facem de fapt aici? Și unde mergem? Tocmai de aceea se vorbește și de supraființe, adică entități supraumane și de entități subumane, pentru că nu... Apropo de asta cu resetarea, am să prezint această carte, Omul între resetarea planetară și extinția în masă, unde veți putea găsi, putem vorbi numai din cartea asta 3 emisiuni sau mai mult, ce se întâmplă în momentul de față, de fapt, cu noi. Care sunt pașii resetării, ce se întâmplă și... Bine v-am regăsit la altceva. Ediția de față își propune să ridice ceața, care în ultima perioadă s-a așezat pe multe dintre subiectele larg dezbătute. Avem sau nu președinți roboți? Urmează un cutremur devastator. Cine este în spatele unor fenomene bizare apărute în întreaga lume? Invitatul meu este omul care a demontat o sumedenie de teorii ale conspirației. Este unul dintre scriitorii remarcabili ai României, cu peste 130 de lucrări. Bine ați venit, domnule general Emil Străinu. Bine v-am regăsit și sper să facem o emisiune deosebită. Mulțumesc pentru invitație. Sper să dispară la capătul discuției noastre multe dintre întrebările care persistă de zeci de ani în unele situații.
dar înainte de a începe, aș vrea să vă creionez o succintă prezentare. Sunteți autorul unor cărți care au răsturnat teorii adânc înrădăcinate în spațiu public. Sunteți general, specialist în radiolocație, doctor în război geofizic, membru fondator al Asociației pentru Studiul Fenomenelor Aerospațiale Neidentificate. Ați cercetat numeroase teme controversate, fenomenul OZN, levitația, materializarea, dar sunt o groază de lucruri asupra cărora v-ați aplecat. Afirmați dumneavoastră că sunteți singurul român care a pătruns în faimoasa zonă 51, una dintre cele mai secrete baze ale armatei americane, dar și printre puțini români care au pătruns în Biblioteca Vaticanului, cea care măsoară 84 de kilometri de rafturi. De asemenea, declarați că lumea actuală este în urmă cu 100 de ani față de ceea ce este creat și ținut la sertar și aș mai adăuga o declarație a dumneavoastră: noi suntem o civilizație de început. Trăim, domnule general, într-un scenariu sau într-o literatură științifico-fantastică, într-un scenariu global? Există un document pe care am să vi-l arăt și conform acestui document, care este emanația cupolei serviciilor de informație a Statelor Unite, cele 16 servicii care sunt la vedere și mai sunt și altele care sunt invizibile, serviciile fantomă. Ei bine, în acest document pe care îl avem aici tradus, l-am și în engleză și în limba română, se arată faptul că lumea, așa cum o cunoaștem noi în momentul de față, este condusă de entități care nu sunt la vedere. În acest raport se creionează faptul că în următorii maxim 20 de ani, actuala împărțire a lumii pentru lupta asta de hegemonie se va schimba total. Pe vremea când am fost în Tibet, în capitala Tibetului, la Lhasa, în Palatul Potala al lui Dalai Lama copilul, nu acela care este în India, am avut acolo acces, am putut să văd niște documente pe care mi le-au tradus cei care erau acolo și unde se spunea că lumea viitorului va fi formată numai din 7 state uriașe. Se mai spune în acest document pe care vi l-am prezentat că după ce China sau India sau Statele Unite sau Federația Rusă sau Japonia vor prelua, să zicem, conducerea lumii într-o formă sau alta, va fi posibil ca lumea să fie condusă și de entități non-statale. Când spunem entități non-statale, nu ne referim, de exemplu, la o structură gen Uniunea Europeană sau AUKUS, cum este Australia, Noua Zeelandă sau BRICS-ul. Aceste structuri non-guvernamentale sunt văzute ca niște centre de putere realizate în spatele marilor corporații transnaționale. De fapt, afirmați dumneavoastră la un moment dat, vă ascultam această teorie, sunt grupuri parastatale, exact. De pildă, ca să înțeleagă cei care ne urmăresc, grupul marilor bancheri elvețieni. Exact. Și pentru că m-ați întrebat cum este lumea în momentul de față, în opinia mea, deci e o părere pur personală, stând de vorbă cu mari personalități din lume, am tras concluzia că în momentul de față lumea este condusă pe baza unor programe care sunt realizate de inteligență artificială și care nu mai au în centrul activității omul, ci civilizația umană pe ansamblu, dispărând de aici tot ceea ce înseamnă legat de afectivitate, emotivitate, emoții și acea latură care ne face să fim homo sapiens sapiens. Mai mult decât atât, aceste entități, cum le spuneam, non-statale,
creează la rândul lor niște entități non-umane, adică rețele uriașe de calculatoare care iau hotărâri și executanți, care pot fi androizi, cyborgi, oameni, ca să le spunem, cibernetici, oameni care, spunându-le oameni, că arată ca un om, adică corpul stelat, cum îl avem noi, cap. De aici s-a născut și acea teorie că există președinți roboți. De pildă, nici Donald Trump n-a fost ocolit de această acuzație. S-a spus că prin anumite măsurători efectuate în timp, măsurătorile lui cu privire la înălțime, cu privire la ritmicitatea discursului, cu privire la foarte multe elemente particulare, Donald Trump de fapt ar fi fost înlocuit. Se spune că ar fi fost înlocuit în timpul pandemiei, atunci după acele afirmații când s-a spus că s-a îmbolnăvit, unii spun că ar fi și murit sau că s-a retras definitiv, și înlocuirea sa s-ar fi făcut ca legenda sau, să spunem, ceea ce înseamnă omul Trump, să meargă mai departe. Salvatorul. Dar toată povestea a început de la Joe Biden. Joe Biden, care, conform relatărilor uneia dintre nepoatele sale, spune că este mort încă din anul 2019 și el ar fi înlocuit cu un actor sau un robot. Elon Musk, într-o declarație care a făcut mare vâlvă, spune că într-un viitor apropiat, undeva după 2035-2040, Statele Unite nu vor mai fi conduse de un om, datorită complexității problemelor pe care le va avea de rezolvat un președinte. Și nu numai Statele Unite, marile state ale lumii, vorbeam despre crearea celor 7 state, vor fi conduse de fapt de adevărați oameni ordinatori, adevărați androizi, care să aibă capacitatea de a lua decizii, repete, în probleme foarte complexe și cu sânge rece. Deci, decizii cerebrale, nu decizii care să țină... Matematice, nu... Exact, da, care să țină... Nu bazate pe emoție, pe afecțiune. Exact. Apropo de asta, Trump l-a grațiat pe fiul său. În ultima zi de mandat și-a grațiat toată familia. Dar interesant e că pe el nu s-a grațiat. Este prima problemă. De ce este neimportant? Păi dacă nu mai este pe cine să grațieze. El poate o să dispară pur și simplu. La un moment dat nu o să se mai vorbească de el absolut. Păi dacă într-un stat care se consideră eminența cenușie a democrației se produce un asemenea eveniment, grațierea fiului de către președintele tatăl. Ce să vorbim în niște zone unde avem dictatură, gen China sau Federația Rusă sau Coreea? Pentru că aici ne amintim că în timpul celor de-al doilea război mondial, când străbunii noștri luptau la Stalingrad, știți că acolo a căzut prizonier feldmareșalul Paulus. Iar nemții l-au prins pe fiul lui Stalin. Și prin Crucea Roșie, Hitler i-a propus lui Stalin: mi-l dai pe Paulus, îl dau pe fiul tău. Iar Stalin nu a vrut, cu vestita replică care a spus-o și la radio: nu schimb un general pe un simplu soldat. A rămas în istorie. A rămas în istorie și vă dați seama impulsul care l-a dat armatei lui, celor care luptau și... Să ne întoarcem la împărțirea lumii și mai spune ceva în această carte. Dacă totuși sunt entități non-umane, nu pot fi și altceva? Adică alții. Nu-i nominalizează, nu? Este la și alții. Unii, de undeva. Care... Vă referiți la civilizații extraterestre? Mă gândesc... Nu la entități create de om. Nu. Mă gândesc la entități non-umane care să fie din afara Pământului. Noi ne-am învățat că vin extraterestri, umoriți aceia mici, verzi, Little Green Men. Nu trebuie să ne gândim că aceste ființe pot veni numai de undeva din spațiu care avem noi măsurabil. Pot veni din universuri paralele, din metavers, din zone ale
pe care mintea noastră nici nu poate să le exploreze, pentru că nu putem cum. Știți că există un savant foarte celebru care spunea cam așa, că cunoașterea pentru oameni este de 3 feluri. Știm lucruri pentru că le știm, nu știm lucruri pentru că nu le știm și nu le știm că nu le știm. Asta e toată povestea. Deci, în momentul de față, dacă luăm discursul de inaugurare al fostului președinte Joe Biden, vă reamintesc că acolo există o frază, vă rog să o verificați, eu am studiat-o și cu 2 profesori de limbă engleză, unde spune că din acest moment, adică la data aceea care era în anul 2021, vom intra într-un alt fel de realitate. Adică nu vom construi o lume nouă sau vom dezvolta într-un alt fel de Ce realitate lucru. putea să propună? Păi, o realitate, de exemplu, această mare resetare care s-a impus, resetare la nivel global, care practic nu folosește. În momentul de față, chiar dacă ștergi de pe pământ și 1 miliard de oameni, nu este semnificativ ca număr, ca cifră, ca nenorocire, ca dezastru, dar nu este semnificativ pentru rasa umană. Pentru că când vorbești că suntem aproape 1 miliard sau s-au depășit 1 miliarde, cu 1 miliard în plus sau minus nu este. Știți, apropo, tot așa, cineva spunea că moartea unui om este o tragedie. Moartea 100 de oameni este o cifră statistică cu care ne putem juca. De altfel, au fost voci care au afirmat faptul că există un plan secret care ar intenționa ca la nivelul populației să se reducă numărul până la 500 de milioane de locuitori. Așa au calculat ei că s-ar ajunge la acea bunăstare uriașă pe care, ăsta este termenul, stare uriașă în care să poți să-ți dorești și să ai absolut orice. Dar stați puțin că din aceste 500 de milioane sunt vreo 10 milioane care sunt elita, vreo 30 de milioane ar fi cei care administrează toate aceste, să zicem, serviciile și restul, vreo 450 de milioane, ar fi forțele de represiune. Chiar și a celor care conduc, le pot veni idei și alora. Adică cine mișcă în front este imediat luat. Și iată, dacă ne gândim numai la momentul investirii lui Donald Trump. 1. Nu a jurat pe Biblie. Foarte interesant. Primul președinte al Statelor Unite care nu jură pe Biblie. Care înseamnă ce? Ruperea cu Vaticanul. Deși el este pentru reintroducerea credinței, pentru că neoprogresiști au scos tot ce ține de treaba asta. Al doilea aspect. Să fiți atenți la film, să vedeți în momentul când are loc acea ședință interconfesională religioasă, cum se închină Biden. Este un lucru foarte interesant. Adică este ritualul satanist de închinare. Al treilea lucru. Biden era foarte jovial, râdea, așa. Și la un moment dat vine fiul lui Trump și îi spune la ureche ceva. Din acel moment, fața lui Trump s-a schimbat total și n-a mai spus niciun cuvânt până la sfârșitul. Bun. Mai departe. De ce oare Melania Trump încăpere la o festivitate unică, îi putem spune, de tipul investirii, poartă pe cap acea pălărie foarte ciudată, unde abia îi se văd ochii. Este asta un semnal. Ce credeți că a vrut să mascheze? Cred că a vrut să fie un fel de sfidare a etichetei. Adică voi ăștia elitele care vă dați, iată, eu sunt un fel de QAnon care vă transmit că din momentul ăsta sunteți liberi, ieșiți din... Tot cu acest prilej s-a mai văzut ceva. Dorința aceasta de a încerca ca America, pe lângă faptul că se va construi ipotetica America de aur, așa a zis Trump, a bătut cu pumnul în tribună și a zis că mandatul său vrea să vadă steagul american fluturând pe Marte.
Păi cum să fluture steagul american pe Marte, că noi nu știm dacă a fluturat și pe Lună. La fel cum își dorea Kennedy să-l Exact, vadă da, pe Lună. da. Și iată, eu am scris 2 cărți. Vă rog să o prezentați pe asta, dacă e, până o găsesc eu pe cealaltă. Pentru că am adus foarte multe lucruri pe care vreau să le prezentăm. Pe cea de-a 4-a copertă se scrie: americanii nu au fost pe lună, totul a fost filmat în studiouri speciale din Las Vegas și deșertul Nevada. Inducerea în eroare a opiniei publice mondiale s-a făcut în cârdășie cu oficialitățile din URSS. Pe lună s-a mers cu alte misiuni secrete. În timp ce trebuia să fie pe orbita lunară, unul dintre astronauții americani era arestat la Las Vegas în urma unui bătăi cu un oficial NASA pentru o striptoză. Da, exact. Și aceasta este cea mai recentă, aceea nu se mai găsește pentru că au avut grijă să cumpere pe toată. Aselenizarea cea mai mare păcăleală a secolului 20. Când am fost la Las Vegas, un prieten de acolo, un ufolog celebru, nu știu cât de adevărate erau, dar am văzut și fotografii și xeroxuri din registrul șerifului din Las Vegas cu datele misiunii Apollo. Deci comandantul misiunii nouă era prezentat cum țopăia pe lună pe acolo și cum se plimba el cu roverul și conform registrului el figurează în arestul poliției din Las Vegas și semnătura șerifului și în clar cine. Cum au explicat? Putem spune câteva lucruri care să încercăm să-i ajutăm pe americani. Adică în sensul următor. S-ar putea să nu se fi mers, dar nu atunci. S-a mers altă dată. S-ar putea ca programul să fi fost cu totul diferit față de ce ni s-a prezentat nouă și atunci nouă ni s-a prezentat niște bucăți. Pentru protecția proiectului în sine. Probabil. Pentru că nu este normal ca un asemenea eveniment să nu mai ai nicio casetă de la 6 misiuni, să nu mai ai niciun gram din așa zisa rocă lunară sau din praful lunar, pe câtă vreme la Moscova, la muzeul memorialul Yuri Gagarin, unde am fost, este lunahodul numărul 2, pe care s-a făcut antrenament, unde avea echipaj aici pe teren, comandant, șofer și navigator, pentru că comanda când te dai la stânga și la dreapta sunt niște secunde. Și dacă între timp apărea un bolovan acolo, trebuia să știi să-l ocolești. Și să revenim la subiect. Deci acele probe pe care ei le-au adus cu luna 15 există, ei le arată. Sunt acolo. Pe câtă vreme în partea asta nu sunt. De ce nu mă sunt? Apoi mai este ceva legat de unde sunt navele Apollo 18, 19 și 20. Una navă Apollo este la Muzeul Smithsonian. Dar nu au fost construite numai 20, pentru că se punea problema unei explozii, una catastrofe, cum au murit vestitul echipaj ars în Apollo 1. Și atunci au fost mai multe, deci tot nu e la socoteală. Și dacă le pui pana și dacă nu le pui. Mai departe, se spunea că de ce rușii nu au făcut scandal. Păi nu au făcut scandal că la vremea aia ei nu aveau niște mijloace cu care să poată să-i verifice. Deci eu am fost și am stat de vorbă cu oameni de la ei. Și am spus, voi de ce nu ați... Nu aveam atunci. Bun, dar gândiți-vă la un lucru foarte simplu. Cum de vorbea Nixon la telefon cu astronauții pe un telefon de ăsta obișnuit, când imaginile de acolo se transmiteau printr-un sistem care se numește SSTV, adică transmiterea imaginilor cu frecvență micșorată, că cadrul cu dar face o poză și toate se comprim, e o întreagă chestie, și la tehnologia de atunci. Că nu mai sunt bani acum. Bun, nu mai sunt bani. Dar cum au fost bani într-o perioadă în care Statele Unite duceau un război în Vietnam, unde se bătea cu tot ratul la Varsovia plus China și restul lumii care era împotriva lor, în momentul în care era tratatul de la Varsovia și trebuia să ții în Europa, aveau peste 450.000 de militari. A treia, complexul militar industrial trebuia să facă față cursei uriașe în armări. Dar
ar trebui să le mai reamintim încă ceva. Atunci când în 1971 Richard Nixon scoate leul de aur, dolarul de aur, deci fiecare dolar care era pe piață, dolar verde, era echivalat într-o anumită cantitate de aur. De la acel moment, fiecare dolar este echivalent cu alt dolar. Deci pot să fabric la dolar câți vreau eu, ceea ce înseamnă ceva. Că acea datorie de trilioane nu are valoare. Adică este doar o datorie de hârtii. Adică ea este contabilizată, dar nu este acoperită nicăieri. Nici cu muncă, nici cu depozit. Spuneați dumneavoastră la un moment dat că un mare semn de întrebare cu privire la primul pas făcut de americani pe lună a fost reprezentat de locul în care ar fi trebuit să fie depozitat roverul lunar. Exact. Ele au fost foarte multe, de-a lungul anilor, foarte multe semne de întrebare. De ce vântul nu adia? De ce nu sunt prezente urme de când s-a ajuns acolo? Primul. Sub modulul de aselenizare nu există un crater făcut de către jetul de un. Nu există praf nici pe modul, nici în jur. Nu există stele pe cer, niciun fel de stele. Cum a fluturat steagul? Bun. Cine l-a filmat pe Armstrong când a coborât? Să vedeți scalele. Că n-avea cum să... Că ea un dispozitiv, n-avea cum să-l filmeze. Adică eu sunt militar, am făcut optică, cu lunete, cu binocul, cu teodolite, cu tot felul. Iar să faceți triangulația față de cum se mișcă el și de unde era filmat. Este evident că este filmat de undeva, pentru că vorba de unghiul de paralaxă. E mai degrabă cinematografic. Mai departe, este vestita scrisoare pe care fiica lui Stanley Kubrick a deschis-o după moartea tatălui său lăsată prin testament, unde el recunoaște că a fost regizorul întregului film. Iar el a mai fost consultant la un film, dacă vă aduceți aminte, Operațiunea Capricorn 1, în care se simulează tot la fel, apropo de mersul pe Marte, exact de mersul pe Marte. Și apoi intervin celelalte probleme, cum s-a trecut prin centura Valane și multe altele. Apoi cu modulul lunar, unde au depozitat rover? Aici este. Eu am fost la Smithsonian și în poligon la Nevada și am pus mâna pe el, am tras, nu aveai unde să pui, că de acolo și 10-20 de grame dacă puneai și nu era echilibrat. Adică este foarte complicat. Și mai e ceva. Ia uitați-vă aici în spate. Uitați-vă la fotografie și vedeți care este acel dispozitiv, rucsacul de supraviețuire. Deci un scafandru care intră pentru 45 de minute în apă are două butelii exact cât e rezervorul ăla. Dar în acel rezervor, în afară de oxigen, ce mai este? Sistemul de răcire al costumului, pentru că acolo, sau de încălzire, în funcție de temperatură. Sistemul de ventilare, de comunicație, de foarte, foarte multe lucruri. Și atunci unde este oxigenul? Unde l-ai pus? Când tu ți-o păiai pe acolo dintr-un loc în altul. Dar credeți că vom afla vreodată adevărul despre acest prim pas al omului făcut pe lună? Am să spun ceva foarte tare acum. Eu am avut ocazie să stau de vorbă cu Dimitri Rogozi, șeful programului spațial rusesc. Știți că el a amenințat la un moment dat că îi lasă pe astronauții americani pe orbită, nu-i mai dă jos de pe laboratorul spațial. Și el de fiecare dată când se înfurie, le spune, am să dovedesc că n-ați fost pe lună. Din stafful lui de acolo. Știu că singurul care îl ține în mână și nu-l face să scoată aceste probe este președintele Putin. Deci, care ar fi interesul lui Putin? Să protejeze până la urmă o înșelătorie. Haideți să vă spun unde e interesul. Noi vedem Statele Unite și Federația Rusă ca doi coloși care se înfruntă. Există o înfruntare asta care este pe piață, ca să vedem, spectacol pentru fraieri, ca să înțeleg, pentru statele mici.
Deci lumea asta e făcută actori mari, actori mici și unii care sunt pe acolo. Și figuranți. Exact. Și Rogozin spunea următorul lucru. De ce americanii interzic ca toate celelalte state care vor să se ducă pe lună să mai se ducă în locurile unde au fost ei? Pentru că dacă e să luăm cum există o hotărâre a Organizației Națiunilor Unite, luna este un patrimoniu universal, cum ar trebui să fie și Antarctica, poate apucăm să vorbim și de Antarctica. Și Rogozin are acest as în mână, care oricând le poate da. Și acum să răspund la întrebare. Un amiral sovietic, pentru că el a activat în perioada URSS-ului, și atunci erau sovieticii. De ce spun sovieticii? Pentru că cetățenii sovietici erau din toate republicile. Ăsta, de exemplu, era bielorus. Bun. Și era cu un submarin în Oceanul Pacific, care făcea parte din o escadră de 3 submarine Akula, care vânau permanent submarinele nucleare americane, ca în caz că erau puse în poziție de tragere să le elimine înainte de a fi. Și în timp ce se plimba cu americani ăștia, semnalul pe sonar arăta un corp foarte mare. Și au zis să vadă, au făcut ăștia americani un submarin mai mare, pentru că ei, acolo și când strănuți îți apare, e un strănut sau a căst o cheie sau cel mai mic zgomot. Pentru că știți că cu cât un mediu este mai dens, cu atât sunetul se propagă cu o viteză mai mare și, bun, și se amortizează mult mai greu față de aer, de exemplu. Și atunci s-a apropiat de respectivul obiect și a văzut că obiectul era un obiect mare, de formă eliptică, care avea cam 1,5 km. Iar în jurul lui erau niște obiecte mai mici. Dar nu asta a fost ce l-a speriat. Aceste obiecte, de fapt, păreau că păzesc o cupolă imensă pe care el nu a putut-o aprecia, că ținea cât orizontul, în spatele căruia era un oraș, unde erau activități. Unii zburau, unii se duceau. Bun. În momentul în care el a fost descoperit cu submarinul și escadra lui, ăștia au început să-l urmărească, că au vrut să-i distrugă. În momentul când au ieșit la suprafața apei, au ieșit în mijlocul unei escadre americane, al unui portavion american. Eu știu toate datele, dar nu vreau să le dau. Și atunci americanul a intrat pe frecvențele de legătură, Mayday-ul, SOS-ul care sunt, și a zis, stați liniștiți că o să-i doborâm noi și vă scapăm. Deci ceea ce vreau să arăt cu acest incident este că ei există niște secrete mult mai mari decât cele, apropo de un Afganistan sau de... O înțelegere la care nu avem noi acces. Cum, de exemplu, era următor. Bă, ne batem facem orice, dar nu ne batem cu arme nucleare. Ne batem, ne împușcăm, ne omorâm, dar nu cu arme nucleare. Asta niște tipi gen Kim Jong-2 sau iranianul le strică jocul, pentru că cu ăsta nu poți să cazi la înțelegere. Ăștia sunt jihadul, murim, ne ducem la Allah, ne dă 70 de fecioare dezbrăcate și nu știu ce. Deci, părerea personală este că există niște înțelegeri foarte mari. La Muzeul Smithsonian am văzut 2 dosare, cam așa erau, de mărimea unui, este un dosar la unui, deci formatul A4 și de 10 cm. Un dosar era text și celălalt dosar era scheme, fotografii, nu știu ce. Reamintesc că primul satelit artificial care a fost lansat s-a lansat la 10 octombrie 1957. Pe aceste cărți, acest document, care era volumul 1 și volumul 2, strict secret, nu știu ce, era desecretizat. Scria următorul lucru. Modul de ducere a operațiunilor de luptă de către forțele aeriene ale Statelor Unite în spațiu circumterestru, pe Lună și pe Marte. Cu plan de operații, cu zile, când se duc, cine se duc. Cum când tu nu lansasei primul satelit? Și atunci mi-am adus aminte de un lucru mult mai ciudat, că așa trebuie înțeleasă istoria. Deci în 1933 Hitler vine la putere. În 1936 el face vestita Olimpiada de la Berlin.
probabil că puțin știu și acum în explozia asta informațională e și mai greu puștimea asta să înțeleagă. În 1936, marile orașe germane, nemții vedeau la televizor Olimpiada. Când primele transmisiuni în Anglia, în Statele Unite, au fost pe 48, deci după război. Deci ăștia atunci aveau un sistem de televizor, de transmitere, ei nu făceau față cu numărul de aparate pentru că ei trebuia să pună tuburi electronice la submarine, la avioane, la radare. Nu că nu puteau. Avea plătit da. Dar iată, în toată Germania. Așa și aici. Adică există această, cum îi spun eu, ierarhizare a cunoașterii. Și mai e ceva. Pentru că, spuneam noi la un moment dat când am vorbit, deci bunicii mei au luptat în Est, au fost până la Stalingrad, până în Caucaz, au scăpat de acolo în sfârșit și a terminat și în Tatra. A eliberat Budapesta, s-a dus până în Tatra. În Tatra, rușii băgau urma în față. Nu mai spun că ăștia aveau niște carabine de la de 10 gloanțe, băi, așa, și nemții au urmat cu pistoale mitraliere, rusul la fel, știți, cânta la balalaică, cu 72 de cartuși. Și mi-a povestit când eram mic, cum în masivul Buvniței exista o rețea de tuneluri pe care puteai să te plimbi, 2 camioane treceau unul pe lângă altul, dar neconstruite de nemți. Ei așa le găsiseră. Și spunea taică, punea echierul la care tragi tu linie într-un colț și era perfect la 90 de grade, în piatra aia, seama, cu săl uriașe. Tăiat peretele precum l-ai tăiat cu diamantul. Exact. Și există acea operațiune secretă pe care ei au numit-o operațiunea Aldebaran, unde se pare că ei, prin intermediul unor savanți, luaseră legătura cu alte civilizații. Acea civilizație a început să-i ajute în mod ciudat chiar din perioada când Hitler a ajuns la putere. A fost un moment în care a explodat efectiv știința și tehnica germană. Dar ei au fost ajutați până în momentul când au atacat Polonia. În momentul când îi atacă Polonia, iar Rudolf Hess fuge să parașutează la englezi, nu au mai fost ajutați în acel moment. Ajuns să-și cu cercetările cu bomba atomică, cu nu știu ce, ei realizează deja o bombă nucleară murdară. S-au făcut experiențe pe prizonieri polonezi, ruși și de alte naționalități. Deci iată cum secvențial sau sectorial în diverse locuri pot apărea salturi științifice care depășesc la un moment dat domesticul, adică ce există la un moment dat. Pentru că vorbeam de lucruri neobișnuite, am să prezint această carte, deci pe care o vedeți, așa ca pentru deliciul publicului, vedeți pe autor aici. Da? De ce? Pentru că aici am scris cele mai ciudate lucruri la care am avut acces. Multele și eu mă întreb cum am putut să iau contact cu respectivul eveniment, fapt sau persoană. Și atunci m-am gândit că nu suntem aleși pentru așa ceva, ci este un fel de, să-i spunem, de dat. Adică ăsta va fi un sportiv foarte... Deci nu mă gândesc aici la ceva de soartă, karmă. Așa vă puteți explica și faptul că vi s-a permis publicarea acestei informații. Da. Și tocmai așa am și zis, contraaventuri din realitatea imediată și este argumentată cu persoane care sunt regăsibile în viață sau care au trăit și că se poate verifica din ea. Eu vă întrebasem, domnule general, dacă vom afla sau nu adevărul, pentru că există o preocupare, cel puțin aparentă, a președintelui Trump de a declasifica anumite dosare. Donald Trump ar rupe, dar nu cred că are curajul să descretizeze dosarul OZN. Nu cred, pentru că este simplu, să recunoști că au venit unii aici sau că au plecat sau că sunt aici. Convingerea personală este că entități supraumane, care sunt metamorfi, au capacitatea de a lua structura exterioară a unui corp, el fiind, nu știu,
cu coadă, cu urechi, nu știu, poate nu au două picioare, poate vor fi de tipul insectivor, adică insectiform, scuze. Dar cred că este mult prea complicat. E prea devreme? E prea devreme. Ca să desecretizăm un asemenea dosar? Lumea, în momentul de față, marile întrebări sunt foarte simple. De unde venim? Ce facem de fapt aici? Și unde mergem? Și cine ne-a creat? Deși avem cele trei teorii, creaționistă, evoluționistă și a panspermiei cosmice, niciuna nu explică până la capăt. Cum să-L explici pe Dumnezeu? Cum spune acolo. Dumnezeu spune așa, sunt pentru că sunt. Și punct. Nu mai ai cum să mai... Credința este cea care... Este dincolo de puterea noastră de înțelegere. El este omnipotent, atot cunoscător, atot știutor, cea mai mare forță și capacitate, adică este capătul lucrurilor. Și probabil că undeva, dacă ați citit Biblia și telespectatorii, acolo se mai vorbește de niște Dumnezei. Și mai este o întrebare. Când apare Adam și Eva, că au fost făcuți, spun, ei se uită și spun, dar oamenii aceia acolo ce fac? Ea cine erau? E foarte interesant. Eu la început nu am dat prea mare, adică n-am fost așa foarte hotărât să citesc Biblia, dar ocupându-mă de paleoastronautică și fiind foarte multe referințe, a trebuit să o citesc să mă conving dacă ce spunea în paleoastronautică este așa. Și chiar așa și este. Este mai rău decât atât. Adică... Sunt multe episoade din Biblie care sunt suprapuse perfect peste ceea ce aș citit ca și teorie a conspirației la un moment dat? Pentru că și dumneavoastră vă ascultam și spuneați un lucru extrem de interesant. Teoriile conspirațiilor există la acest moment din două motive. Primul motiv că sunt neînțelese care ar putea fi înțelese peste ani, poate secole, și dădeați un exemplu extraordinar. Spuneați că lapidat pe cel care la un moment dat a afirmat că pot coborî din cer pietre. Și iată că istoria ne arată că așa a fost. Deci în antichitate a fost un savant care a fost efectiv omorât, lapidat, omorât cu pietre, pentru că contradicea cunoașterea de atunci. Dar ce ne gândim la antichitate? Lavoisier, în plenul Academiei franceze, spunea cum să cadă pietre din cer. Un altul spunea că o locomotivă, dacă merge cu o viteză mai mare de 25 de km la oră, vor muri toți pasagerii din tren. Sau se vor îmbolnăvi irrevocabil și așa mai departe. Deci cunoașterea asta are niște trepte, dar acum mai este ceva. Dacă am reușit noi amândoi acum, să facem o chestie de teleportare în timp și să aducem în București 10 oșteni de-a lui Ștefan cel Mare, ne-ar părea rău că i-am adus. Pentru că ăștia în 2 săptămâni ar muri efectiv. În poluarea asta, cu mâncarea, cu tot ce e. Deci noi suntem niște oameni ai vremurilor noastre. Cum probabil ne speriem de transumaniști. Ei sunt acolo, poate. Dar noi, dacă ne ducem acolo, cum să accepți așa ceva? Cunoașterea noastră nu-i poate. Cunoașterea noastră limitată. Nu-i poate accepta. Tocmai de aceea se vorbește și de supraființe, adică entități supraumane și de entități subumane, pentru că nu... Apropo de asta cu resetarea, am să prezint această carte, Omul între resetarea planetară și extinția în masă, unde veți putea găsi, putem vorbi numai din cartea asta 3 emisiuni sau mai mult, ce se întâmplă în momentul de față, de fapt, cu noi. Care sunt pașii resetării, ce se întâmplă și... Ce ar presupune această resetare? În linii mari. Resetarea are patru etape. Resetarea pandemică, deci cu ajutorul bolilor, ca să se create în laborator. Ați văzut că CIA-ul... Pe care noi am parcurs-o deja sau urmează? Nu, am parcurs o parte. O parte. Ea s-a înțepenit, ca să zicem așa, datorită lui Putin că a început războiul. Dacă Putin nu făcea războiul, probabil era la doza 64 acum.
Asta este prima parte. Vreau să spun că CIA-ul a recunoscut că COVID-ul a fost făcut în laborator și că e artificial. El fiind, de fapt, scăpat la Fort Detrick, laboratoarele cele mai mari de război biologic din lume. La fel cum a fost și cu SIDA, același lucru care. Deci primul este resetarea pandemică. Al doilea tip de resetare este războiul. Exact ce era la locul imediat. A treia resetare este realizată prin intermediul a ceea ce se numește resetarea climatică. Și eu pot dovedi că tot ce se întâmplă în momentul de față, până la un nivel de 70-75%, nu este natural. Inclusiv ce se întâmplă acum. Este cald să poată să se bată, să omoare rea în Ucraina acolo. Deci asta este, vorbesc pentru zona noastră. O să spuneți, da, dar și în altă parte, nu știu ce. Păi atmosfera asta nu e o găleată din care iei cu cana și rămâne apă mai puțin. Deci când umbli într-o parte, se strică și în altă. Și plus că în domeniul războiului geoclimatic, geofizic, meteorologic, avem vreo 12 actori. Și fiecare trage pe turta pe spuza lui. Și ultimul tip de resetare din care poate o să vorbim pe larg, este resetarea prin operațiunea Blue Beam, proiectul Blue Beam. Eu am și anticipat, vă rog să arăți. Este vorba de falsa invazie extraterestră. Eu am argumentat-o cu documente de la NASA, de la Pentagon. Operațiunea Fascicolul Albastru. Iar cei care au desecretizat prima dată, este vorba de jurnalistul Sergiu Monaste și cu prietenul lui, au fost uciși amândoi. Au plătit cu viața această deconspirare. Acum l-am văzut pe Putin că stă foarte calm în raport cu afirmațiile președintelui Trump. Așa câte o replică mică, fără să strice spectacolul. Deci de asta spuneam că există o înțelegere între ei. Apropo că Trump vrea Groenlanda. Aici voiam să punctez. Da. Iată că ei se înțeleg cu toate că din exterior lucrurile eu vreau să arătați tensionate. cartea asta, se numește mai puțin. Se numește Bătălia pentru Antarctica. Cum va deveni estul de dincolo de cercul polar sub stăpânirea Rusiei. Unde este argumentată, cum zice românul cu fir de apăr, modul cum bogățiile imense care se găsesc în zona Arcticii sunt deja în stăpânirea Rusiei. Putem vorbi astăzi despre un război au cea mai mare, arcticii. Au cea mai mare flotă de submarine din lume. Au descoperit că sunt metale rare acolo, în zona respectivă, neexploatate, cât nu ar exista, ca și volum, nu ar exista nicăieri în lume. Pentru că vorbeam de... Și nu întâmplător, acolo s-au concentrat cele trei mari puteri ale lumii în perioada aceasta, Statele Unite ale Americii, Rusia și China. Această carte a fost făcută la cererea fostei regine a Danemarcei, Margareta. Inventarul făcut prin satelit și prin mijloace de cercetare geologică asupra tuturor bogățiilor resurselor din Groenlanda. Și asta este cartea, nu există nicăieri această carte, este o carte a fost făcută pentru Casa Regală, eu am de acolo. Este clar că reprezintă o prioritate pentru că Trump, dinainte de investire, în cel de-al doilea mandat, a nominalizat problema Groenlandei. A spus, vreau Groenlanda, să o cumpăr dacă trebuie, și Canada să devină al 51-lea stat al Americii. Da, nu uitați că a zis, o voi lua să o cumpăr sau o iau prin mijloace economice sau militare. Și iarăși venim la întrebarea cu marea democrație americană. Cum poți să mai te uiți urât la ruși care au luat Crimea când tu te duci și iei Groenlanda? Când tu vrei canalul Panama. Bine, acum să zicem, canalul Panama ei l-au făcut. Dar te duci și le iei înapoi. Și un alt context acolo. Nu mai spun faptul că vor Canada. Iar ca o chestie foarte interesantă, să știți că s-a făcut un sondaj de opinie
în rândul locuitorilor Groenlandei, care nu sunt decât vreo 56.000 de locuitori. Și acolo sunt două partide. Cel la putere și opoziția. Și se schimbă între ei, adică e o chestie, e mai mult teatru decât câte foci să vâneze, câți urși polari, nu știu ce. Dar altceva este. Unul dintre partide vrea independența Groenlandei, deci nu să mai rămână sub suzeranitatea regelui Danemarcei, iar celălalt partid vrea alipirea la SUA. Acum este cum se va stabili, că zic că se face un referendum național. Așa că s-ar putea să nu fie nevoie ca Trump să țipe prea mult, să se alipească ei. Au vorbit despre inițierea unui referendum, despre Constituția Groenlandei. Da. Iată că dincolo de voința lor, sunt aproape așa este, aproape 60.000 de locuitori, dincolo de voința celor 60.000 de locuitori, interesele sunt mult mai mari. Acum o altă teorie a conspirației spune că acolo, în zona Groenlandei, s-ar afla golul de la capătul pământului și că acolo ar locui și o civilizație marină. Vreau să vă spun următorul lucru. Nu fac din asta o epatare aici, cu ce o să spun în continuare. Pe mine m-a fascinat foarte mult treaba asta cu Polul Nord, Polul Sud, așa zisele intrări de la capătul pământului. Marea nebunie a fost când am fost la Lhasa, mi s-au arătat niște documente foarte vechi, unde, în mod ciudat, în afară de Polul Nord și Polul Sud al Pământului, mai sunt marcați doi poli, Polul Est și Polul Vest. Pe hărțile acelea, cum sunt ele, unde credeți că ar fi acești doi poli? Păi vă spun unde. Unul undeva în trânghiul Bermudelor și celălalt undeva în Marea Diavolului, deci Marea Morții din cealaltă parte a lumii, care sunt simetrice, sunt pe paralela de 35 de grade. E aici o carte pe care eu o recomand cu căldură pentru toți cei care sunt atrași de tot ce ține de această cultură a teoriei conspirației. Cartea se numește Tatăl meu a fost un Man in Black, un om în negru. O carte interzisă în multe state. Interzisă în foarte multe state. Ele sunt 5 volume. Deocamdată în limba română este tradus volumul 1. Eu știam în mare despre ce este vorba, dar sunt oameni care au citit și au spus, Doamne, n-am dormit o săptămână sau 2 săptămâni după ce am citit cartea, pentru că ne dă un alt tip de cunoaștere față de niște lucruri pe care noi le știm. O nouă interpretare. Pentru că vorbeam de cyborgi și androizi, iată, molecula spiritului, DMD, molecula spiritului. O să vorbim o dată într-o emisiune despre această carte pe care vă ofer din partea editurii Prestige. Vă mulțumesc. Și de fapt, răspunde la întrebarea care ne macină pe toți: ce se întâmplă cu sufletul nostru după moarte, această carte? Și la această întrebare. Legătură, da. Este și de modul cum putem avea răspunsuri folosind substanțe psihedelice. Și pentru că vorbeam de Kennedy, Martin Luther King și Robert Kennedy, iată asasinate, comploturile, politica și jocurile de putere din spatele crimelor care au schimbat istoria. Vă rog să o prezentați și este a dumneavoastră din partea editurii Prestige. Așa că v-ați împrietenit și cu editura. Deci să ne întoarcem întâi. Iată, această carte tratează și dosarul privind asasinarea. Probabil că și toate cele 3 dosare la care ne-am referit mai devreme, dar vedeam aici numele lui Lee Harvey Oswald, cel care a fost găsit vinovat pentru moartea lui. Nevinovat. Dar vreau altceva să spun, că începusem spunând că nu vreau să epatez. Deci eu sunt un personaj care am trecut cercul polar de nord de 5 ori. În Alaska, în Groenlanda, la nord de insula Svalbard, în nordul Norvegiei. Am trecut de insula Spitsbergen, unde se spunea că a căzut vestitul OZN, am fost să văd locul ăla acolo. La nord de insule Franz Josef, unde a fost Nansen și Amundsen la Polul Nord, și prin zona Mării Siberiei de Est, deci aproape de Vladivostok. Am trecut strâmtoarea Bering, în primul oraș
americană acolo care se numește Elena Corzebuie. Și unde m-am dus, vorba aia speak English, și m-au luat aia la înjurături pe rusește, că acolo au numai niște ruși de aia bărboși, n-aveau nicio treabă cu... În Alaska? În Alaska, da. Unii nici nu știau unde e capitala. Deci lucrurile sunt mai complicate. Deci. Și spuneam dacă există sau nu există acel loc. Eu am avut acces la foarte multe documente, fotografii, schițe, filme. Eu mi-am format o idee asupra acestui aspect, dar nu pot garanta că concluzia la care am ajuns-o este și cea reală. Este vestita expediție a amiralului Bird, care, apropo de chestia asta, credeți că există o enciclopedie mai celebră decât enciclopedia britanică? Eu zic că nu. Bun. Și eu sunt de aceeași părere. Dacă vă veți duce la ediția din 1958 și veți vedea acolo și veți studia forma Pământului, vă va spune în enciclopedie că Pământul e plat. Știți treaba asta? Cum să scrie așa ceva în enciclopedia britanică? Ediția din 1958, care o aveți acasă sau la rude, duceți-vă la bibliotecă și verificați ce v-a spus generalul străin. Să vezi că așa. Adică se poate vorbi mult pe chestia asta. Eu nu cred chestia asta, să vă spun din ce motiv. În anii 70, când la noi abia se făcuseră calculatoarele Felix C256, ați auzit de la o cartelă care erau. Celebrele calculatoare. Un colectiv de militari de la Direcția Topografică Militară, în frunte cu generalul Dragomir și generalul Rotaru, că am fost prieten foarte bun, Rotaru Marian, și un grup de ofițeri, ei nici nu aveau calculator. Folosindu-se numai de procedee matematice și de riglă de calcul, au determinat forma Pământului. Forma Pământului a fost numită de ei geoid. Într-o emisiune viitoare am dat comandă, o să vă arăt în culori cu ea. Și acum rețineți, acea formă a Pământului, numită geoid, făcută de militari români în 1970, cu rigla de calcul, este și acum baza tuturor calculelor care le face NASA, Roscosmos, japonezii, indienii și cine vreți dumneavoastră. Nimeni nu a putut să calculeze nici cu tehnica actuală mai precis ca ei. Acolo cu 0,100. Ai chestii nesemnificative. Că e un cucui unde e Everest. Cucuiul ăla e mai mic sau mai mare funcție. No. Deci iată că lucrurile sunt relative. Relative, cum spunea, relativ temporal și instabil. Eu, apropo de cartea care v-am dat cu asasinate, pe mine m-a fascinat foarte mult viața lui Fidel Castro, el fiind crescut și educat de către călugării iezuiți. În această carte, vă rog să o arătați, sunt prezentate, rețineți, cele 612 tentative de atentat în 35 de ani. Da, în 35 de ani împotriva lui Fidel Castro. Aia e prima ediție, am scos 500 de exemplare, în 3 zile abia murise Fidel Castro, a dispărut mai e. Și uitați-vă și înăuntru, ea este scrisă pe baza notelor de la Serviciul Secret. Asta e ediția a doua, se mai găsește. Deci nu-ți vine să crezi. CIA-ul, prin ce metode vroia să-l omoare. Da, sunt notele originale. Mi le-a tradus domnișoara care este acolo pe copertă, din spaniolă. Le-am avut în mână pe toate. Unele n-am putut să le pun. Ați blurat anumite da, păi nume ca să nu dau, da. Iar unele nu am putut să le pun, că erau prea secrete, adică îmi tăiam singur craca, dar le-am văzut. Și... A existat o unitate în cadrul CIA? O unitate specială care se ocupa numai de uciderea... De asasinat. Așa, dar între timp ei s-au ocupat de altceva, de uciderea Robert Kennedy, a lui John Kennedy, a lui Martin Luther King. Vom putea afla poate și aceste lucruri, pentru că despre Kennedy se spune că a fost asasinat, despre John Kennedy se spune că a fost asasinat de Oswald, despre fratele său, procurorul general de la acel moment, Robert Kennedy, iarăși se spune că, adică au fost găsiți vinovați, cum a fost găsit un vinovat în cazul lui Martin Luther King, un evadat. Problema este mult mai simplă și să vă spun de ce. Kennedy a fost asasinat pentru un singur lucru,
indiferent, nu pe criza rachetelor, nu cum a gestionat el America, nu că se afla împotriva mafiei. Astea sunt lucruri total nesemnificative. El a fost asasinat din cauza faptului că a vrut să dezvăluie faptul că Statele Unite iau tehnologie prin reconversie, retroinginerie, de undeva. Nu înseamnă că au venit aici. Poate fi și trimisă, prin diverse mijloace. O să vorbim o dată, apropo, cum au primit germanii, prin grupul lui Maria Orsic. Ceea ce spuneați mai devreme. Da, ce spuneam mai devreme. Și al doilea, legat de acest lucru, Kennedy, cum era el așa, s-a înțeles cu nebunul de Hrușciov. Și a zis, hai să batem palma amândoi și să facem un program spațial comun. Ce să mai ne batem noi? Împărțim lumea asta în două, facem, și s-a căzut la înțelegere. Acolo a fost misiunea lui. Păi așa se și explică faptul că după moartea lui Kennedy, la foarte puțin timp, Hrușciov este debarcat de către Brejnev, de către armata care nu era interesată la vremea respectivă, cum se numește, tehnologia rachetelor sovietice, cum era atunci, era net superioară celor americani. Era mai simplă, dar mai fiabilă și foarte sigură în raport cu... Dacă veți face o comparație între numărul de astronauți morți și numărul de cosmonauți morți, veți vedea că rușii nu l-au mort decât pe Vladimir Komarov, care a murit în 1968 de 23 aprilie. Nu i s-a deschis parașuta. Sunt cei trei care au fost Palțaev, cei trei cosmonauți care li s-a depresurizat nava, deci 1, 2, 3, și Gagarin, care a murit pentru că i-au pus bomba. Și o să vorbim puțin și de Gagarin. Pe câtă vreme dincolo, sunt cei trei arși care au murit arși acolo și sunt de 2 ori 8 ori 2, 7 ori 2, 14 cei cu Columbia și Challenger. Deci, oricum, coeficientul de moarte la 100 de cosmonauți, la astronauți, taikonauți, cum le zic și ea, e de 5%. Deci au fost peste 400 și se făcuseră niște calcule. Iar Gagarin a fost scos din scenă de către Brejnev din 3 motive. Motivul numărul 1 este că ajunsese mai cunoscut și mai, cum să spunem, reprezentativ decât Brejnev. Este primul. Ei au avut o discuție în care Brejnev a zis, mă, ești mare, ești, nu știu ce-ți dau ce vrei, tu stai în banca ta. N-a vrut. Și Gagarin ne-a aruncat cu paharul de șampanie în fața lui Brejnev. Și de acolo el a făcut o călătorie în jurul lumii și s-a dus la englezi. Și la englezi a spus ceva. Eu știu ce a spus acolo, dar nu pot să spun emisiunea asta. Poate altă dată, nu știu, mai gândesc. Și atunci s-a hotărât să fie scos. Adică rușii au o vorbă. Decât un dușman viu, mai bine un prieten mort. Exista acea poveste cu Gagarin care, odată ce revine pe pământ, e întrebat dacă l-a găsit acolo pe Dumnezeu. Da, deci nu, povestea a fost așa, cred că să o spunem. Deci el vine pe pământ și prima dată l-a chemat Hrușciov. Și a zis, bă, ce ai văzut acolo, nu știu ce, e Dumnezeu, e pe sus pe acolo. Nimic. Dar parcă mi s-a părut că au fluturat niște îngeri. Mă, dași mă cu îngerii. Nu-i nimic, mă înțelegi, noi suntem materialismul dialectic și istoric, ateismul, n-ai văzut nimic. Ce ai văzut? Stele, planete, asteroizi, comete, nu știu ce. Gata, șef. Și peste 3 săptămâni îl cheamă Kiril, da, că ăsta e Alexei. Îl cheamă Kiril și zice, bă, băiatule, mă, Iure, ia spune să stăm și noi la o vodcă, ce spune și mie, ce ai văzut, mă, tu acolo, ce era acolo? Părinte, nimic, stele, frig, aia. Bun. Fără să știe că Kiril fusese instruit de KGB-ul la cererea lui Hrușciov să vadă dacă zice ce a zis el. Dacă mărturisește și el zice ce a zis el și a doua zi îl fac ăștia, colonel. Îl avansează în sensul că mergea cu doctrina înainte. Legenda spune că unora dintre apropiați le spunea, nu l-am văzut, dar poate că nu l-am văzut eu. Da. Nu înseamnă că nu era acolo. Da, înseamnă că nu era acolo, da.
De altfel, ceea ce spuneți dumneavoastră despre obsesia unui lider de a nu deveni mai popular cel care revenea de pe lună, să știți că a existat și în România. Mărturisea la această masă excelența sa, domnul Dumitru Prunariu, că în momentul revenirii, la Moscova s-a bucurat de o primire din partea statului rus, de o primire măreață, pe când la București nici măcar nu s-a vorbit foarte mult, nu a fost lăsat să țină conferințe, iar primirea lui a fost austeră. Tocmai pentru a limita această imagine a eroului național. Din cu totul alt motiv, dar pe care nu-l discutăm acum. Vorbim, iată, despre o groază de teorii ale conspirației. Multe dintre ele, așa cum spuneați dumneavoastră, care au trecut din zona teoriilor conspirațiilor în lucruri pe care astăzi noi le avem ca și certitudini. Uite, o să arătăm ceva, o chestie foarte tare. Imediat să-l găsesc. Da. Este desecretizat raportul Departamentului Apărării, deci al Pentagonului, în legătură cu OZN-urile. De fapt, ei nu mai le numesc OZN-uri, ci le numesc fenomene aeriene neidentificate, unde se spune așa: obiectele, fenomenele aeriene neidentificate nu sunt ale Statelor Unite, nu sunt ale potențialilor noștri inamici, nu sunt fenomene naturale, nu sunt prototipuri, arme sau dispozitive ale unor consorții transnaționale, dar vin din spațiu. Și atunci ce concluzie poți să tragi? Dar sunt acolo. Dar de ce până acum nu ni s-a spus? Dumneavoastră citați dintr-un raport declasificat. De ce nu ni s-a spus și până acum? Pentru că au existat atâtea și atâtea și atâtea și atâtea întrebări ani în șir. Tocmai din cauza faptului că ar fi putut populația să cunoască un fenomen de panică la nivel global, sau ce s-ar fi întâmplat? De ce ni s-a ascuns? Deci primul lucru care se va întâmpla, dacă se va avea două direcții total opuse. Unii vor renunța definitiv la orice credință și formă de religie, iar alții se vor adânci habornicii și mai mult în ea. Este primul lucru. Al doilea lucru. Deci în Statele Unite există un loc în care se numește Câmpiile Sfântului Augustin, unde a căzut unul dintre obiectele zburătoare neidentificate. Guvernul Statelor Unite nu recunoaște acest incident, dar am fost acolo. Și acolo este un monument mare ridicat de Guvernul Statelor Unite în locul unde a căzut obiectul. Deci există această dualitate. Vă înțelegeți? Bun. Al doilea. În Georgia, în Statele Unite, în statul Georgia, erau acele plăci, vestitele tăblițe, unde scria cu reducerea populației până la 500 de milioane de locuitori. Imediat după ce s-a oprit pandemia și a început războiul în Ucraina, acele plăci au fost aruncate în aer și locul acela curățat. Al treilea, dincolo de tot ce înseamnă că noi românii manelizăm totul, adică ne batem joc de tot la un moment dat și de noi. Poate să rămână 5 minute să vorbim de cel mai grav eveniment. Este apariția așa zisilor megaliți, care apăreau în diverse zone din lume. Se spune că au apărut și la noi, dintr-un material total necunoscut, care stăteau o anumită perioadă, după care dispăreau. Discutam, de fapt, eram martorul discuției, pentru că eram prea mic pentru discuția asta, de faptul că aceste entități, care în mod sigur sunt supraumane prin
capacitatea intelectuală, să-i spunem. La IQ se măsura cu miile, nu ca la noi până la 200. Da, așa. Și se spunea ceva de felul următor. Dacă nu cumva un Coandă, un Leonardo da Vinci, un Eminescu, un Tesla, Lomonosov de la ea, Edison, Einstein și așa mai departe, nu sunt de fapt niște marcheri care sunt puși, adică, cum se spune la țară, dai în calul care trage. Adică ăștia fiind cei care duc lumea mai departe. Uite, se poate și așa. S-a vorbit despre ei ca fiind, așa zise, donații. Da. Eu sper că, într-un fel sau altul, să se întâmple totuși ceva odată cu venirea lui Trump. Dar reamintesc următorul lucru. Care e speranța dumneavoastră legată de ce? Ce s-ar putea întâmpla? Să aflăm mai multe? Imediat. Da. Dar noi, lumea în general, am mai avut o mare deziluzie. Și vorbesc aici de Obama. Pentru că atunci s-a zis așa, este o deculoare. Nu să mai vorbim de lumea a treia. Hai să egalizăm bogăția, dacă nu o egalizăm, să le dăm și la ea și așa mai departe. Dar Obama, cum a ajuns la Casa Albă, a făcut următoarele lucruri. A trecut în șomaj 70% din astronauții americani. A oprit programul Artemis de dezvoltare pe lună. A oprit orice program care avea în centru omul. A zis că mergem cu roboți pe Marte. Nu ne trebuie. Și acum NASA este în centrul acelui scandal uriaș, unde cel puțin 30 de poze, nu știu ăștia pe unde să mai caute și ascundă cărțile, sunt imagini și din Bulgaria. Mie mi-a arătat cineva niște imagini care sunt de la noi, de la vulcanii noroși. Cu pretenția că ar fi fost realizate pe Da, lună? au fost. Deci există un catalog cu peste, nu știu, dacă 26 erau, dar aia din Bulgaria e ceva de tras de la Xerox, la, cum să spun, la ultima împunsătură de acolo. Poate vom discuta cândva și despre, separat, și despre zona respectivă, vulcanii noroiești, Boziorul. Da. E extrem de interesant. Acolo și să parcurgem așa zonă, la pas până în Bucegi. Acea zonă are trei, cum să spun, calități deosebite. În primul rând, calități geologice deosebite prin rocile din care sunt realizați acei munți, pentru că acei munți sunt munți vulcanici, spre deosebire de meridionali și de occidentali, care sunt munți de încrețire, sau munții Dobrogei, tot munți de încrețire sunt. Al doilea, acolo se află un loc unde este marcat începutul creștinismului de la noi. Și există foarte multe, să le spunem, cât ori mai fi, când nu le va zgria unul, le vor sparge, artefacte din zona păgânismului, adică dinainte de creștinism. Cam cât timp mai avem? Avem, ne permite. Bun. Eu am fost efectiv zilele astea zguduit de acest eveniment pe care nu am să-l cataloghez. Dispariția unei părți esențiale din tezaurul. Identitatea României. Am așa o frică că nu vom mai găsi niciodată aceste relicvii. Nu vreau să vorbesc. Vreau să vorbesc despre altceva referitor la tezaur. Eu m-am ocupat foarte mult de brățări. Studiind radionica și orgonica, la un moment dat, un om de afaceri foarte bogat a sponsorizat aceste cercetări și am să vă spun în ce îl constat. De regulă, s-au acceptat, din punct de vedere academic, se crede că aceste brățări ar fi niște elemente de podoabă, care arăta rangul celor care le poartă, având și anumite calități, să le spunem, vis-a-vis de credința dacilor. Punct. Și s-a încheiat.
Eu fiind electronist și care m-am jucat cu bobine Tesla și cu multe alte lucruri, mi-a rămas forma aia în cap. Apropo, știți cum erau păstrate și cum mai sunt, că mai sunt unele la Muzeul de Istorie aceste artefacte? Există în continuare, Da, există. Sunt în niște cutii de carton într-un beci mizer care mai are puțin și cade tavanul pe el. Da, să aude cine trebuie acum să spun. Așa. Și atunci eu am făcut foarte multe experiențe cu bobine. Ne-ar lua foarte mult timp să vă explic niște lucruri, adică fenomene care nu sunt. Și eu le am și alții, care nu există în cărți. Nu le scriem. Nu vrem. Eu am pornit de la următorul element. Nu m-a interesat în primă parte faptul că sunt de aur, ci faptul că le-am privit ca niște bobine. Și atunci am măsurat lungimea bobinei, pasul spirei, grosimea spirei, diametrul bobinei, modul cum este răsucit de la stânga la dreapta sau de la dreapta la stânga. Capetele acelea care sunt șerpi, aia care sunt, dar nu sunt șerpi. Sunt de fapt niște antene, capătul ăla cu gură de șarpe și nu știu ce, este de fapt antena prin care se scurge energia. Și după care am început să mă ocup din ce sunt făcute. Sunt făcute din aur, din Apuseni, cel mai pur aur care există în Europa. Bun. Și atunci am zis în ceva. Deci le are cineva și le are pe mână. De ce să pui atâta aur pe tine? Cât ai fi de... Nu se justifică. Câtă bunăstare da. Și eu care am studiat civilizația Maya, Aztecii, Toltecii, Incașii și așa mai departe, și la alte popoare, nimeni nu punea atâta, un simbol, nu atâta aur, 2 kg de aur pe tine. Și care ar fi logica? Ei bine, aceste brățări sunt, de fapt, niște elemente radionice, dispozitive radionice. Deci să presupunem că aici, lângă studioul nostru, era o comunitate dacă de 500-600 de oameni care aveau un șef, un comandant militar. Dar aceste brățări nu erau purtate de comandantul militar. Erau purtate de liderul care avea cea mai mare influență asupra grupului respectiv. Putea fi femeie sau bărbat, tânăr sau bătrân. Bun. Și să presupunem că venea dușmanul să ne atace. Și atunci ei adunau comunitatea, ăsta își punea brățările alea. Se orienta într-un anumit fel, nu spun, și spunea: noi ne vom duce și ne batem cu ei, vii sau morții vom opri. Voi ascundeți femeile și copiii în pădure, îngropați și stați acolo, nu venim, duceți mai departe. Așa vă cer și nu știu ce. Deci era un fenomen de inducție. Când se făcea o legătură între energia cosmică celestă și energia telurică a Pământului. Adică ăștia stăteau în lemnițe acolo, era ca ultimul mesaj. Puterea emanată era mult mai extraordinar de mult amplificată față energia. De puterea cuvântului, exact. Dacă nu ar fi existat acele brățări. Deci, de aceea nu o purta războinicul cel mai tare, ci cel care avea această putere de persoasiune. Eu am studiat la războiul psihologic și la războiul psihotronic chestia asta de imagologie, ce înseamnă inducția colectivă. Poți să-i duci pe unii la moarte râzând. Bun. Și atunci am zis, da, așa, bun. Am vorbit cu niște persoane, am zis, da, mai bine, dar nu se justifică ceva. Ce nu se justifică? De ce ele au fost găsite îngropate, câte 3, într-un anumit loc? Erau prin analize. Nu, deci nu întotdeauna, dar de regulă, adică nu găseai una, găseai 3. De ce 3? De ce 3 aici și 3? De ce nu puneai una dacă vrei să ascunzi? Acum e interesant. Deci să presupunem că comunitatea aia care era aici, tipul ăla care avea putere să tranșeadă, de undeva de la Ploiești venea barbarii să ne atace.
Undeva pe drum, într-un punct obligatoriu de trecere, erau puse astea. Ăia când veneau, nu veneau cu ură, să-i omorâm, să-i tocăm, să le luăm femeile, să-i omorâm copiii, să le luăm bijuteriile, aurul, cerealele și nu știu ce. Cele elemente rezonatoare se încărcau și îi transmiteau lui ăsta. Și atunci un emițător? Exact. Deci se schimba câmpul. Deci erau niște amplificatoare de câmp. Câmp subtil. Adică noi vorbim aici de lucruri subtile, care se întâmplă la nivel subcuantic, nu cuantic, unde lucrăm cu cubiți, cu alte lucruri. Și am prezentat teoria asta, inclusiv regretatul academician Teodorescu, care, când am vorbit cu Dumnezeu să-l ierte, fie liniște acolo unde e, am rămas așa amândoi când stăm la masă și vreo 3 minute să privea fix la mine și mă gândeam să ridică și văd 2 perechi de palme acum. Și zice, cum de nu ne-am putut gândi niciunul până acum la chestia asta? A trebuit să vină altul care să nu fie istoric. Pentru că eu le-am privit altfel. Înțelegi? Ca pe o bobină. Ca pe o bobină. Și am ținut prima dată în 2005 o comunicare la Unibo University, la Bonn. Și stăteam la Consulatul României de la Bonn de acolo. Și în prima zi, în sală, am avut vreo 20 de ascultători, auditori. Mie nu mi-au spus câți au venit, pentru că lumina bătea pe mine și nu i-am văzut pe ea cât sunt. Și m-am toți bătut acolo. Aveam multe, nu mai vreau să... Așa. Și le-am vorbit vreo 40 de minute. Traducea o săsoaică foarte frumoasă și care avea, când traducea în germană, avea o... Mie nu mă zgârie germana la urechi. Am încercat să învăț de 3 ori. N-am putut să trec nici de lecțiile primare. Dar era foarte melodios, adică mă gândeam, domnule, dacă aveam pe asta profesoră, probabil că înțelegeam. Vă îndrăgosteați da, de mă germană. să învăț. Și pe urmă au oprit, ăia aplauze, am fost așa puțin dezamăgit. Uite, mi-au plătit ăștia avionul, stau o săptămână aici. Dar am fost mulțumit, am pus întrebări, nu știu ce. Și m-am dus seara, am participat cu ei la o masă de asta, vestitul ciolan cu varză și ciolan cu fasole și bere Paul Aner la butoi. Era o cârciumă de asta unde nu venea și îți dădea berea în cănile alea, ci în perete era un robinet. Un robinet cu barometru, venea chelnerul, scria acolo cifra 43, și bea chelui și la sfârșit citea cifra și plăteai. Așa. Iar fabrica, erau țevi direct la fabrică, care era 2 străzi mai încolo. Și toate cârciumele astea aveau chestia asta. Și consulul nostru de la Bonn de acolo a zis, uite, nu fi supărat. Este o estoniancă și una din Letonia, care au venit să vorbească despre daci. Păi ce treabă au? Interesant abordare. Da. Letonii adevărați, nu aia rusificații sau germanizații, că sunt 3 feluri acolo. Acești letoni de mama lor, cum ne zicem, sunt convinși că ei sunt urmașii dacilor costoboci, adică niște daci liberi plecați din zona pe unde ar fi acum Tisa, nordul Tisei, nu știu ce. Porniți mai spre nord. S-au dus acolo. Și zice, păi zic, da, pot să acceptă să vin și eu acolo? Și zice, da. Și mi le prezintă, nu știu ce, vorbim. Și el le spune așa, zice, uite, anunț, zice, a 3-a zi trebuia să fie, dar noi nu o să prezentăm, te lăsăm numai pe tine. Cum? Da. Vreau să vă spun că au venit atâția, de erau pe holuri, adică printre rândurile de scaune, iar aia de la perete mai țineau pe câte unul în brațe. În sfârșit, un întreg delir acolo, nu venea să cred, era ceva extraordinar. Și pentru noutate. Foarte bine. Și un profesor care era specializat în istoria veche și străveche, a zis, uite care e problema.
te invităm în nu știu ce perioadă. Și zic, nu aveți cum să mă invitați, că eu eram militar, fugeam de la serviciu să vin la Borsa, nu știu ce. Dar zic, știi ceva? Ia mai bine, invită-mă, că mă duc eu și raportez comandantului și șefului, directorului serviciului. Și când am ajuns, i-am spus, uite, zice, da, dar mi-aduci film de acolo să-mi dovedești că ai fost. Nu că n-avea încredere în mine. Vrea de fapt să știe ce zic eu, ce nu să alții. Și nu am mai ținut acolo. Am ținut în aula universității. Când am mai vorbit și despre un alt subiect, care tot așa este foarte deosebit, despre el nu o să vorbim astăzi, este vorba de o descoperire care i-am supărat foarte tare pe americani, este vorba despre statuile din insula Paștelui. De fapt, ce sunt ele? O abordare tot electronică, nu uitându-mă la ele ca arheolog sau ca istoric sau ca etnolog. Adică n-am făcut o analiză etică nici estetică a lor. Și eu le-am luat ca niște dispozitive. Bun. Și am avut un succes nemaipomenit. Și au vrut să mă plătească atunci și am zis, nu vreau să iau banii. E o librărie aici, după colț. Am să iau niște cărți și le plătiți voi. Am venit atunci cu 80 de kg de cărți din Germania. Ăsta, la aeroport aici, au început să iau ăștia carte cu carte. Că nu le venea să creadă. Și un fost coleg al meu cu care făcusem Academia de Poliție, că am făcut și Academia de Poliție, Academie Militară, vine și ne zice la ea, ce macu vreți să le citiți toate? Voi nu înțelegeți, sunteți proști, ăsta e profesor. Cu ce vrea să vină de acolo, zice, cu cârnați nemțești? Dați-i drumul să plece imediat de aici. Că ea nu le venea să creadă, că au ceva până ele, arme, nu știu ce, droguri, de miroseau. Nu mai spun că venise un cățel de la antibombă, nu cel cu drogurile, sunt unii specializați pe miros de materiale explozive. Da, așa. Și de la serviciu pirotehnic. Le da și mirosea pe la cotoare cleiul ăla care era... Probabil că multe dintre ele erau cărți explozive. Da, așa este, da. Adevărul explozive, da. Și de asta vreau să vă spun, apropo de... Deci eu cred că o furcă este făcută la comandă, tocmai ca cineva să se folosească de acest lucru. De aceste puteri, din spatele lor. De aceste servicii care le pot face. Pentru că a le topi și a folosit 2 kg de aur sau câte acolo, nesemnificativ. Sau, să nu fie o chestie gen, că eu fiind pe unde am lucrat mai și eu niște lucruri, gen cu ostatecii din Irak. Ați înțeles? Adică cineva să se reabiliteze cu... Și să le reprimim triumfător la un moment pe aeroportul Otopeni. Domnule general, vă mulțumesc mult pentru această discuție. Evident că rămân atâtea și atâtea capitole de cărți, rămân cărți, biblioteci întregi de discutat cu dumneavoastră și cumva nici n-a trebuit să vă smulg promisiunea. Dumneavoastră ați promis că vom discuta și într-o altă emisiune. Da, dacă mai mă chemați. Discuta despre aspectul selenar din acea zonă a vulcanilor noroioși. Putem discuta despre, iată, bucegii care au fost atât de dezbătuți și despre puterile, despre energiile din zona respectivă. Deci așa, la avant-premieră, vreau să vă spun că în momentul înainte de anul 2000, când a fost făcută singura comisie, într-adevăr, guvernamentală, de fapt, la nivel mai sus decât guvernul, am participat efectiv acolo la acele lucruri. Am fost trimis pe post de vizor. Și sunt niște lucruri absolut uluitoare. Dar nu poveștile care să spun. Și sper că până atunci să fac rost de cartea aia care am promis eu cuiva, că s-a arătat la televizor, unde să și spune în carte că întreg acel ciclu de cărți pornește de la 2 cărți, o carte a mea și o carte a doamnei Cristina Pânculescu. Ideea este că această cultură a teoriei conspirației există de când există civilizația umană. Cineva acum vrea să desființeze conspiratorii, că mie mi-au pus numele de tatăl conspirației. În momentul când vor dispare conspiratorii și conspirațiile, va dispare și omul. Și gândirea.
și gândirea. Pentru că o conspirație, o teorie a conspirației e provocatoare. Ne antrenează și are să de gândim, foarte multe ori foarte mult adevăr. Să căutăm în spatele aparentului. Are foarte mult adevăr care poate fi foarte ușor găsit și întotdeauna este acea, demonstrează-mi că nu e așa. Eu n-am zis că întotdeauna am dreptate. Poate nu am dreptate și chiar mă bucur când cineva spune că ai avut dreptate acolo, chestia aia care poate fi cu totul altfel. Deci asta este ideea. Ideea forță este să credem în noi, în cunoaștere, în puterea noastră de a merge mai departe, să nu cedăm. Asta. Mulțumesc încă o dată, domnule general. Dragilor, vă mulțumesc și vouă că ați rămas până acum alături de noi. Lăsați acolo în comentarii cu promisiunea că domnul general va reveni într-o ediție următoare, da, în curând. Lăsați acolo în comentarii ce subiecte credeți că ar merita dezbătute și cu siguranță că nu le vom ocoli. Pe de altă parte, vă îndemn să îndrăzniți să cunoașteți ceea ce nu vă spune nimeni niciodată. Mulțumesc încă o dată, domnule general, mulțumesc, toate cele bune până la o ediție următoare.